Salutare și bine te-am reîntâlnit! Mă numesc Adrian Turcu, sunt psiholog de profesie și trainer al Institutului Moro. Te invit la webinarul online Universul HemiSync pentru a afla mai multe despre tehnologia HemiSync. Tehnologia HemiSync, un produs de top, un produs de neurotehnologie ce poate fi cu ușurință integrat în viața ta. Această tehnologie este un produs al Institutului Moro din State și a fost brevetată de Robert Moro la începutul anilor 70. Ce este HemiSync? HemiSync este prescurtarea de la Hemispheric Synchronization și este o stare naturală pe care noi o experimentăm câteva minute în fiecare zi. Este acea stare de bine, de meditație interioară, de echilibru interior. Este o stare în care intuiția crește și percepem acel potențial, acele resurse interioare. Uneori uităm de această stare și întrebați-vă dacă vom putea accesa la dorință această stare de sincronizare cerebrală și vom menține această stare. Cu siguranță vom fi mai eficienți în multe domenii de activitate. În lume sunt milioane de utilizatori ai acestei tehnologii ce poate fi integrată în orice direcție dorim. Poate fi integrată în dezvoltare personală, echilibrare psihoemoțională, energetică, vindecare. Putem explora diferite stări de conștiință extinsă. Practic, tehnologia HemiSync poate fi integrată în orice direcție și în orice domeniu al activităților noastre. Ce vom face la acest webinar? Va exista o sesiune teoretică în care veți afla foarte multe lucruri interesante. Va fi și o sesiune practică în care veți audia două exerciții ce îți vor permite experimentarea beneficiilor tehnologiei HemiSync. Vei învăța câteva instrumente foarte practice pe care le vei putea integra și folosi ulterior. Vei primi gratuit aceste exerciții astfel încât să poți audia oricând dorești tu și să experimentezi aceste beneficii ale tehnologiei HemiSync. În plus, vei afla despre Institutul Moro din România, despre trainerii din România, despre workshop-urile la care vei putea participa și despre programele audio comerciale. Sunt multe de spus, te aștept cu drag la acest webinar.